S'il vous plaît, monsieur. Bonsoir. Bienvenue à Bucarest. Merci. Pour la première fois? Non, c'est la troisième fois. La troisième fois? On a il joué, y a du public. Oui. Je vais parler avec lui en roumain, parce que notre public est roumain d'abord. Et ensuite, domnule Balbachi, aveți un concert vineri, că de-aia v-am invitat în cadrul agendei noastre de concert. Ce se întâmplă la acest concert? Ce veți cânta? Bună seara! În primul rând, Bine ați venit la noi. bine v-am găsit. E un concert deosebit cu orchestra radio, da, și vă așteptăm. Cântăm muzică, în prima parte cântăm Sinfonia numărul 40 de Mozart, dar în a doua parte, da, Interesant. a doua parte a concertului cântăm muzică maestrului Calife, compusă de dânsul și cea mai mare lucrare este Suita Andaluz, care este o suită pentru orchestră mare, e chiar o orchestră foarte mare și laută. Am înțeles. Dar aveți și o cântăreață, doamna Aber Mehmeh. Abir Name, care încă nu a ajuns din Liban, abia mâine vine, are o voce Am văzut că noi am promovat pe emisiunea noastră sperând să vină și dumneaei și am pus pe site-urile noastre clipuri și cu domnul Calife și cu dumneaei și cu muzica cu orchestră mare în spate, adică sunt foarte curios cum o să cânte orchestra radio. Vă spun sincer, pentru că așa ceva n-am auzit aici. Au cântat minunat. La chiar ieri la repetiții, ieri și azi. Și chiar cred că azi puteam să fim deja gata pentru concert. Da, mai plecați de excursie. Putem, da. Dar mai lucrăm anumite... Sunteți dirijor permanent al Orchestrei Filarmonice Libaneze. Da, Libaneze. Și orchestra asta este singura orchestră? Sunt mai multe orchestre la Beirut? Poate zici așa un minut. Sunt 3 orchestre, dar e cea mai mare orchestră, orchestra oficială, cum ar veni, e orchestra mare de stat, așa, și e o orchestră de 105 muzicieni. Aproape jumătate, da, sigur. Aproape jumătate sunt libanezi și avem români, avem unguri, polonezi, americani. Dați-mi voie să vorbesc puțin cu Monsieur Calife. Sigur. Monsieur, Oui. parlez-nous de votre musique. Qu'est-ce que ça veut dire? Comment est-ce que je dois en comprendre quand je vous vois au Festival de Carthage avec une grande orchestre derrière vous? Vous jouez le oud et c'est aussi Madame Mehmeh qui chante. Qu'est-ce que ça veut dire? Comment est-ce que vous décrivez ça? La musique, il faut l'écouter. On ne peut pas expliquer la musique. Alors, vendredi, il faut aller voir. Je sais. On ne peut pas voir la musique, on ne peut pas expliquer la musique. La musique, seulement, il faut l'écouter. Que je traduis. L-am întrebat ce fel de muzică va fi aceea, pentru că am văzut pe clipurile care sunt pe YouTube și pe site-urile dumnealor ceva foarte interesant cu ei în față și cu orchestre mari în spate. Mais oui, monsieur, mais vous avez l'orchestre occidental avec la musique orientale. Oui, mais il y a la double culture au Liban. Il y a l'oriental et l'occidental en même temps. Oui. Moi, je suis... L'islam et la Oui, et à les deux. Moi, je fais la messe à l'église avec les cantiques et puis j'écoute le muezzin à côté de mon village natal. Alors, il y a les deux cultures qui mélangent. Et ça, je pense que c'est une richesse. Et en même temps, c'est un pays au bord de la mer Méditerranée. Alors, c'est une culture qui nous rejoint. Mi-a spus că este obișnuit, Libanul este o țară care este atât orientală cât și occidentală, există atât religie creștină cât și islam, el merge la biserica catolică, dar apoi ascultă și muezinii cântând de sus din turlele moscheelor. Iar fiind și la Marea Mediterană, este un schimb de culturi și o întrezesere de culturi care permite așa ceva. Mais à Carthage, c'est pas le Liban. Alors vous avez le grand succès dans tout le Maghreb, dans toute l'Afrique du Nord, aussi bien qu'en Europe. Mais non, on fait beaucoup de concerts dans tout le monde. Moi, j'habite dans l'avion à peu près. Il y a un autre grand musicien qui m'a dit ça, c'est Denis Matsuev, le Rachmaninov en titre. Ouais, il m'a dit, combien de concerts vous faites? 165 par an. Je vis en avion. Oui, j'habite dans l'avion. Mie mi-a spus că face foarte multe turnee și că practic locuiește în avion. Comment est-ce que le public occidental reçoit cette musique?
En Suède, pas en France. En France, il y a beaucoup de contacts avec l'Algérie, mais dans les pays, en Allemagne, par exemple. Oui, mais c'est pas une musique qui vient de la lune. C'est une musique qui vient de la terre. C'est une musique commune. C'est expression sentimentale. Il parle de l'amour, il parle de la terre, il parle de la relation entre tous les. Alors l'autre c'est l'ami, l'autre c'est pas l'ennemi. Alors c'est un mélange de musique qui est basée sur l'Orient, mais en même temps il y a la tradition, la grammaire de la musique occidentale. C'est pour cela il n'y a pas une langue étrangère qui vient d'ailleurs. Est-ce que vous pouvez appeler ça world music? Non, je peux vous dire que c'est une musique orientale, mais basée sur les théories classiques. Clasic. Aha. Ouais. Mersi beaucoup. Vă să zic că muzică orientală bazată pe teoria muzicii clasice. Interesant. Sigur. Nu e o chestie nouă. Civilizațiile istoric călătoresc de peste, au venit din China, în India, în lumea arabă, s-au dus în Maghreb și pe urmă au ajuns în Spania, în Andalusia, și în Andalusia s-au dus în Europa. De aia și aveți suita andaluză. Sigur. Sigur. Interesant. Bine. Deci muzică care a ajuns din antichitate, de 5.000 de ani, așa, prin popoare, a ajuns în Europa, s-a înflorit, a luat forma de muzică clasică, acum se duce înapoi în lume. De asta vedem compozitori din Japonia, din America Latină, din Liban, din Egipt. Din România? Din România e autentic. Bun, vă mulțumim foarte mult. Vă să zic că vă invităm să veniți cu noi la concertul de la Sala Radio aici la Doi Pași, vineri la ora 7, unde va fi acest concert cu Orchestra Sinfonică Radio, Lubnan Balbachi, șef, maestro, așa se spune, așa? Monsieur Marcel Khalife și doamna Ardea Nehme. Merci beaucoup, monsieur. Je vous souhaite bonne chance. Je vais vous féliciter après le concert. Avant je peux vous donner le nouvel CD. Beaucoup, il s'appelle L'Andalousie de l'amour. Ah, l'Andalousie de l'amour. Merci beaucoup. C'est basé sur un quatuor, un piano, un oud et une percussion. Et le oud en même temps. Merci beaucoup, monsieur. Iată că am primit și un cadou. Merci. Au revoir, monsieur. Au revoir. Au revoir. Bonne chance. Aplauze pentru Marcel Khalife. Merci. Aplauze pentru Lubnan Balbachi.